Bună ziua, Univers Elite Pro Wrestling, sunt Michael Cole și bine v-am găsit la al treilea episod din seria noastră de review-uri săptămânale din Elite Pro Wrestling. Astăzi vom discuta despre săptămâna ce tocmai s-a încheiat, atât din punct de vedere al show-urilor, al rezultatelor, cât și al știrilor, articolelor și așa mai departe. Deci să începem cu analiza Raw-ului de săptămâna trecută, de pe 29 iunie. Penultimul Raw înainte de WrestleMania. Acest Raw a început cu un promo al lui Chris Jericho, cel care a revenit la Raw pentru prima dată după plecarea sa. Așadar, Chris Jericho a deschis show-ul în care a apărut face, fanii l-au susținut, fanii l-au aplaudat și acesta a spus că, deși nu este un om care să arate vreodată emoții, a spus că i-a lipsit acest loc. Într-adevăr, n-a mai fost aici de la Raw de după Wrestle Kingdom, când practic a renunțat la contractul său în compania lui Vince McMahon și a spus că se bucură, a revenit și pentru fani, iar apoi a ținut un Open Challenge, iar cel care a răspuns a fost nimeni altul decât The Miz, cel care o seară înainte la Payback a revenit și el după o pauză mai lungă la acel Miz TV cu Roman Reigns și The Rock. Așadar, The Miz a răspuns la Open Challenge, a urmat și meciul dintre cei doi, care a fost câștigat de Chris Jericho. Clar, a fost destul de aproape de squash acest meci, însă The Miz a avut și el câteva replici bune și nota mea pentru acest meci este 7, o victorie destul de concludentă a lui Chris Jericho. Mai departe, al doilea meci al seriei a fost cel dintre Shawn Michaels și Bo Dallas, doi prieteni, doi face care s-au înfruntat într-un meci, doi dintre participanții din Andre the Giant Memorial Battle Royale. Așadar, încă un meci tip preview pentru acel Battle Royale de la WrestleMania. Shawn Michaels s-a impus la capătul unui meci disputat între cei doi și, cum am spus, câștigat în cele din urmă de Shawn Michaels. Nota mea pentru acest meci este 6,5. Mai departe a urmat unul dintre cele mai bune meciuri ale seriei, aș putea spune. Randy Savage l-a învins pe campionul United States Test la capătul unui meci foarte bine lucrat. Amândoi wrestlerii și-au întrecut limitele, am putea spune, și nota mea este 8,5. Deci, cum am spus, Randy Savage s-a impus. După meci, Cesaro a intrat pe melodia sa și când a intrat în ring se atrage pe cei doi, pe Randy Savage și Test. Benius Barrett a intrat și el, iar când toți cei patru erau în ring, Rusev a intrat și el, bineînțeles, și a avut loc un brawl atât în ring cât și în afara lui între cei 5 participanți din meciurile de la WrestleMania, care a fost acest brawl a fost câștigat în cele din urmă de Test, rămânând singur în ring. Fanii i-au încurajat în această bătaie pe cei doi face, Test și Rusev. Și da, și Randy Savage a fost și el susținut, am putea spune, mai puțin față de Test și Rusev, cei care par a fi printre favoriți fanilor, iar Cesaro cu Benius Barrett au fost huiduiți încă de la intrare. Așadar, build-up-ul între cei 5 a continuat și la acest segment și la acest Raw. Mai departe a urmat un interviu în ring. Michael Cole a luat un interviu în ring lui Steve Austin, cel care se va retrage la WrestleMania. A fost un moment foarte frumos. A spus că va fi cel mai bun WrestleMania din Steve Austin a spus că acesta va fi cel mai bun WrestleMania din istoria Elite Pro Wrestling. Da, au fost și ceva glume între cei doi. Apoi Michael Cole l-a întrebat despre Brock Lesnar și despre Paul Heyman. Acesta a spus că sunt doi măscărici. Steve Austin a întrebat retoric ce vrea să demonstreze Brock Lesnar, că este The Beast, iar
Paul Heyman încheios și într-adevăr săptămâna trecută Paul Heyman și Brock Lesnar au lansat provocarea pentru Steve Austin la un meci la WrestleMania. Acei zi cu Raw ei au făcut un video și l-au provocat pe Steve Austin la un meci la WrestleMania. În cele din urmă, după ce Steve Austin l-a atacat în mai multe rânduri pe Brock Lesnar verbal, cei doi au intrat, iar Steve Austin a acceptat în cele din urmă meciul cu condiția să fie un last man standing, iar acest lucru a fost acceptat de Paul Heyman în numele lui Brock Lesnar. Într-adevăr, va fi un meci extrem de interesant între cei doi, iar apoi a urmat un atac al lui Brock Lesnar cu succes pe Steve Austin, astfel că Brock Lesnar nu s-a putut abține și l-a atacat. Paul Heyman a vorbit aici integral ca de fiecare dată, iar Brock Lesnar a venit doar cu partea fizică. Așadar, avem un nou meci anunțat la WrestleMania, Steve Austin contra Brock Lesnar într-un last man standing. A urmat după aceea meciul dintre New Day, Xavier și Kofi Kingston, susținut bineînțeles de Big E, împotriva a doi membri din Midcard Mafia. Este vorba despre Luke Harper și Mark Henry, care au fost susținut de Kane și Rob Van Dam. După New Day s-a impus, iar după Seth Rollins și Batista au intrat să atace, dar Slater, Gator, proaspăt face, au apărut și ei, având loc un brawl între toate cele patru echipe, câștigat de campionii tag team Slater, Gator. Nota mea pentru acest match între New Day și Midcard Mafia este 7. Se putea și mai bine. Cei din Midcard Mafia au lăsat de dorit în acest match. Mai departe a urmat un promo al lui Bray Wyatt, un promo tipic Bray Wyatt, am putea spune. Da, a intrat în ring și a spus că demonul a ieșit, demonul s-a întors. S-a referit la, bineînțeles, la Undertaker, că acest om mort va fi ucis a doua oară. Iar apoi Bray Wyatt a fost întrerupt, ceea ce se poate spune de Undertaker. Melodia lui Undertaker a pornit, însă acesta nu a apărut un mesaj pe ecran, I agree, astfel că Undertaker a acceptat meciul cu Bray Wyatt, dar o surpriză mare. Undertaker, cel care abia a semnat un contract cu Electro Wrestling, va face prima apariție de WrestleMania 2, așadar foarte, foarte bucuroși cu toții probabil de această apariție a lui Undertaker încă de la WrestleMania 2. Rămâne de văzut prima oară când va păși în ringul din Elite Pro Wrestling, va fi la WrestleMania. Mai departe, Dolph Ziggler, susținut de pe margine de Dean Ambrose, l-a învins pe Tyson Kidd într-un squash, deci fără notă la acest match. Dolph Ziggler din nou a arătat foarte bine în ring. Mai departe, Goldust și Damien Sandow i-au învins pe Sheamus și Curtis Axel, din nou un match preview pentru Andre the Giant Memorial Battle Royale. Ceea ce este interesant este faptul că nu aceiași wrestler câștigă mereu în aceste meciuri preview pentru Andre the Giant Memorial Battle Royale, ceea ce aduce acest sentiment de concurență între toți participanții, ceea ce este un lucru foarte bun. Acest match Battle Royale de 15 oameni. Rămâne de văzut cine se va impune, ce este un meci de urmărit ca toate de la WrestleMania. Mai departe, Kurt Angle împotriva lui Brock Lesnar, după ce la Payback Brock Lesnar l-a lăsat în mijlocul meciului singur pe Kurt Angle cu Dean Ambrose. Brock Lesnar a pierdut împotriva lui Kurt Angle, așadar o nouă înfrângere pentru Brock Lesnar, care, deși l-a atacat pe Steve Austin la Payback, cam atât.
în meciuri nu demonstrează aceeași forță ca în atacuri, iar acest lucru poate costa și meciul de la WrestleMania cu Steve Austin. Și dar Kurt Angle s-a impus la capătul unui meci destul de aprig între cei doi, fără manevre spectaculoase, însă un meci bun. Nota mea este 8. Mai departe a urmat anunțul lui Teddy Long pe marele ecran despre centura X-Division. A anunțat că la SmackDown va începe un turneu pentru a desemna adversarul lui Dolph Ziggler de la WrestleMania și cine va înfrunta pentru centura X-Division. Managerul general a anunțat că va fi un turneu de 4, iar semifinalele vor avea loc la SmackDown. Da, rămâne de văzut cine va câștiga acest turneu de 4 oameni. Astfel că la SmackDown va începe acest turneu. Bun, mai departe, main eventul serii, Dean Ambrose susținut de margine, bineînțeles, de rookie-ul său Dolph Ziggler, l-a învins fără vreo problemă pe Daniel Bryan într-un meci aproape squash, aproape, deși Daniel Bryan a avut momente de strălucire. Nota mea este 8, așadar o nouă victorie pentru campionul WWE World Heavyweight și cu asta s-a terminat Raw-ul cu Dolph Ziggler și Dean Ambrose în ring din nou, ca în ultimele săptămâni. Așadar, nota mea pentru Raw-ul de astăzi, Raw-ul de pe 29 iunie, este 8. Și, într-adevăr, a fost un Raw bun, un Raw la toate, am putea spune, din ultima perioadă de wrestling foarte bune. Și dacă vor continua așa, cu siguranță vor crește atât numărul fanilor cât și al popularității. Trecem mai departe la NXT, al doilea show de săptămâna trecută, show care a avut în componență 3 meciuri. Primul dintre ele, Aiden English, susținut de pe marginea de Simon Gotch, l-a învins pe Marcus Louis, susținut de pe marginea de Sylvester Refer, și pe Murphy, susținut de pe marginea de Blake. A fost un meci disputat. Nota mea pentru acest meci este 7. Astfel, 3 echipe dintre cele 4 din NXT au fost implicate în acest meci. Mai departe, Baron Corbin l-a învins pe Bull Dempsey într-un squash, așadar fără notă. Baron Corbin revine la NXT după ce la NXT Rival a pierdut în finala din turneu pentru a desemna noul campion NXT în fața lui Kevin Owens. Așa, mai departe a urmat un interviu cu Tyler Breeze, un backstage interviu. Greg Hamilton i-a luat un interviu. Acesta a spus că i-a solicitat un meci lui William Regal, un meci 5 contra 1 săptămâna trecută, de aceea s-a ajuns la acel meci 5 contra 1, Tornado Handicap Match, iar Tyler Breeze s-a impus spunând că în curând va deveni noul campion NXT. Iar în main event pentru centura NXT, Kevin Owens l-a învins pe Finn Balor la capătul unui meci foarte, foarte bun. Nota mea este 9 pentru acest meci. Și NXT din nou a oferit un show bun. Nota mea pentru acest show este 8,5. Așadar, NXT merge în continuare bine, iar în această săptămână are loc NXT Takeover. Rămâne de văzut, meciurile pentru acest pay-per-view vor fi anunțate marți, cel mai târziu marți. Și, într-adevăr, va fi interesant, putem avea Kevin Owens contra Tyler Breeze încă de la NXT Takeover. Mai departe, trecem la SmackDown. SmackDown deschis de același Chris Jericho, care a ținut un promo la fel ca la Raw. Chris Jericho a vorbit despre faptul că mai este puțin până la WrestleMania și acum un an a fost în main event și l-a învins pe Bray Wyatt, iar acum are meci cu Daniel Bryan la WrestleMania și acest meci a fost confirmat cu câteva zile înainte de Elite Wrestling. A mai spus că o parte din el iubește faptul că el va avea un oponent demn de meciul serii și asta va încerca să facă la WrestleMania, să facă meciul serii.
iar apoi a ținut un Open Challenge din nou, iar Benius Barrett i-a răspuns foști adversari în mai multe rânduri, cum ar fi în Evolution, cei doi. Chris Jericho s-a impus la capătul unui meci destul de bun, nota mea este 7. Benius Barrett din nou, o înfrângere. Benius Barrett nu prea se regăsește, deși va fi în leader match-ul de la WrestleMania. Mai departe, The Rock l-a învins pe Bo Dallas într-un squash. După meci, Roman Reigns a intrat și l-a atacat pe The Rock, însă fără succes. Build-up-ul dintre cei doi a continuat. Roman Reigns însă, pe toată durata acestui feud, nu a câștigat nici măcar un segment sau un atac sau ceva, să nu mai spun de meciuri. Mai departe, Teddy Long a anunțat că va fi un turneu de 4, că cei 4 participanți din turneul pentru a desemna adversarul lui Dolph Ziggler la WrestleMania sunt Batista, CM Punk, Sheamus și Shawn Michaels, iar semifinalele au loc astăzi la SmackDown. Apoi Cesaro l-a învins pe Rusev la capătul cel mai interesant meci al serii, am putea spune. Nota mea pentru acest meci este 8,5. Cesaro a arătat foarte bine în acest meci, însă și Rusev a părut puternic. Într-adevăr, unul dintre cele mai interesante meciuri de la WrestleMania va fi leader match-ul pentru centura United States, centura lui Test. A urmat după aceea semifinalele. Batista a susținut cu margine de 10 de Rollins, l-a învins pe CM Punk, iar Sheamus pe Shawn Michaels. Două meciuri bune, amândouă pentru ambele, nota mea este 7,5. Așadar, Batista și Sheamus se vor înfrunta la Raw în finala pentru a desemna adversarul lui Dolph Ziggler la WrestleMania. A urmat după aceea un video package despre WrestleMania. Iar în main event, Slater Gator, Mark Henry și Luke Harper, susținut de pe marginea Kane și Rob Van Dam din Midcard Mafia, i-au învins pe New Day și Dolph Ziggler la capătul unui meci dominat de Slater Gator, cei care au arătat cel mai bine în acest meci. Așadar, nota mea pentru acest meci este nota mea pentru acest meci este 8 și astfel s-a încheiat SmackDown-ul. Nota mea pentru acest show este de asemenea 8. A fost un show reușit ca majoritatea din Elite Pro Wrestling și cred că fanii n-au fost dezamăgiți la capătul acestui meci. Acum să trecem la știrile din această săptămână. Nu au fost foarte multe știri. A fost acea provocare a lui Paul Heyman și Brock Lesnar pentru Steve Austin, despre care am vorbit. Brad Maddox a anunțat și el într-un video că va reveni în pre-show la WrestleMania. Da, de asemenea s-a arătat posterul pentru WrestleMania, cardul final pentru WrestleMania puteți vedea pe site. A fost de asemenea anunțat meciul pentru centura de tag team, acel Fatal 4-Way cu New Day, Midcard Mafia, Seth Rollins și Batista și Slater Gator, evident. S-a anunțat că WrestleMania Access va avea loc joi 9 iulie ora 9, dar ușile se vor deschide de la ora 10 dimineața, fanii putând veni să ia autografe, să facă poze și mai multe lucruri cu diferiți wrestleri. De asemenea, vor avea loc și interviuri care vor apărea, bineînțeles, pe Episodul Network. Highlights de la acest eveniment vor avea de asemenea loc. Da, a fost anunțată și melodia oficială WrestleMania, top 5-ul săptămânii și multe alte chestii le puteți găsi foarte ușor pe site-ul Elite Pro Wrestling sau pe Twitter sau pe Facebook. Bun, cam atât cu acest review în această săptămână. A fost ceva mai scurt, ce-i drept. Au fost 3 meciuri și niște știri, 3 show-uri și niște știri, mă scuzați. Următorul episod de review va fi probabil după SmackDown-ul din această săptămână. Ultimul review înainte de WrestleMania se va vorbi despre această săptămână, ultima săptămână înainte de pay-per-view de duminică, iar după aceea, bineînțeles, pre-show-ul de la WrestleMania, care va dura o oră și
va fi, bineînțeles, pe Episodul Network. Acolo vom vorbi despre tot ce ține de WrestleMania, istorie, absolut tot. Și cam atât cu acest al 3-lea episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe